slavă și mărire. Meriți toată slava, meriți toată cinstea, meriți lauda și închinarea. Meriți toată slava, meriți toată cinstea, meriți lauda și închinarea. Dumnezeule, pentru minuni păcătos, l-ai trimis pe Hristos sus pe dealul Golgota, ca să poarte vina mea. Pentru minuni păcătos, l-ai trimis pe Hristos sus pe dealul Golgota, ca să poarte vina mea, să fiu iertat, să fiu salvat prin Iisus răscumpărat. Cântăm glorie, cântăm glorie, Osana Domnului, slavă și mărire. Cântăm glorie, cântăm glorie, Osana Domnului, slavă și mărire. Scumpă Biserica Domnului Iisus, suntem într-o stare în care poate mai mult ca altădată înțelegem cuvântul înțeleptului Solomon, când scria în Eclesiastul, capitolul 3, toate își au vremea lor și fiecare lucru de sub ceruri își are ceasul lui. Nașterea își are vremea ei și moartea își are vremea ei. Săditul își are vremea lui și smulgerea celor sădite își are vremea ei. Uciderea își are vremea ei și tămăduirea își are vremea ei. Dărâmarea își are vremea ei și zidirea își are vremea ei. Plânsul își are vremea lui și râsul își are vremea lui. Bocitul își are vremea lui și jucatul își are vremea lui. Aruncarea cu pietre își are vremea ei și strângerea pietrelor își are vremea ei. Îmbrățișarea își are vremea ei și depărtarea de îmbrățișări își are vremea ei. Căutarea își are vremea ei și pierderea își are vremea ei. Păstrarea își are vremea ei și lepădarea își are vremea ei. Ruptul își are vremea lui și cusutul își are vremea lui. Tăcerea își are vremea ei și vorbirea își are vremea ei. Iubitul își are vremea lui și urâtul își are vremea lui. Războiul își are vremea lui și pacea își are vremea ei. Citind aceste cuvinte și încă multe lângă altele, înțelegem că și vremea asta pentru biserică e la vremea ei. O vreme în care de multe ori strângem din umeri, nu știm cum să ne comportăm, n-am mai trăit-o noi, n-au trăit-o părinții noștri, înaintașii noștri, de aceea ne străduim și vrem să facem voia lui Dumnezeu. Vrem ca în vremea în care ne-a rânduit Dumnezeu să trăim, să fim de folos unul altuia pentru gloria numelui lui Dumnezeu. Deci am hotărât împreună cu frații să avem câteva adunări de genul ăsta. Când biserica să fie împreună, chiar dacă nu în același loc. Chiar dacă suntem împrăștiați la casele noastre, dar să avem o unitate în Duh. Și am găsit modalitatea aceasta folosind limba tehnicii din vremea în care trăim, să ne folosim de internet pentru ca să avem inima unită în închinare înaintea Domnului. Și un timp mai scurt decât altădată, dar să putem fi împreună în închinare.
Echipa va cânta cântări spre slava lui Dumnezeu, frații ne vor da câte un cuvânt de încurajare din Sfânta Evanghelie, ne vom ruga împreună și acolo unde suntem, în grupele mici sau în casele noastre, Dumnezeu să lucreze în lăuntrul inimilor noastre. Vreau să vă spun că și situația aceasta de virus care ne-a fugărit pe toți în casele noastre, își are multe binecuvântări. Nu voi vorbi astăzi despre binecuvântările acestei situații. Vreau doar despre una să spun. Că fiecare bărbat în casa lui poate să-și dea seama de felul preoției lui. Pentru că fiecare bărbat e chemat să fie reprezentantul lui Dumnezeu în familia în care i-a dat-o Dumnezeu. Să fie preot în casa lui, să facă slujire împreună cu cei pe care i-a dăruit Dumnezeu. Și poate, fiind la oaltă, fiind grămadă, ne pierdem prin mulțime. Dar fiind singur, tu și cei pe care ți-a dat Dumnezeu în mâini, trebuie să ne dăm seama ce fel de slujire facem. Eu zic, Domnul Dumnezeu să binecuvânteze orice familie, orice bărbat în familia lui și fiecare suflet, că atunci când nu suntem împreună cu ceilalți, când nu ne ascundem unul în spatele altuia, când nu ne pierdem prin mulțime, stăm față în față cu Dumnezeu și ne apropiem de vremea aceea când va trebui să dăm socoteală de felul în care am slujit. Fie ca Bunul Dumnezeu să ne ajute. Și timpul care îl vom avea în continuare, în seara asta și apoi în întâlnirile care le vom mai avea, să rodească în noi apropierii de Dumnezeu, să unească inimile noastre, chiar dacă suntem și vom fi separați pe la casă prin grupurile mici, dar în Duhul nostru, în inima noastră, în mintea noastră, înaintea lui Dumnezeu, să cugetăm aceleași lucruri și Dumnezeu să ne crească spre gloria numelui Său. Doamne, ajută-ne la aceasta. Amin. Dumnezeu să ne binecuvânteze pe noi, pe toți. Să nu uităm că în vremea aceasta suntem chemați să facem voia lui Dumnezeu. Fie că suntem acasă, fie că suntem la muncă, biserica în vremea aceasta nu se adună, dar Dumnezeu ne vede pe fiecare și Dumnezeu ne cheamă să facem voia Lui. Cântarea pe care dorim să o cântăm spune: învață-mă să înfăptuiesc, Doamne, voia Ta mereu. Și dorința noastră a fiecărui este ca Dumnezeu să ne ajute să facem voia Lui în orice vreme. Amin. Învață-mă să-mi făptuiesc, o, Doamne, voia Ta mereu. Să nu pot altfel să trăiesc, de-ar fi să piară trupul meu. Voia Ta, Doamne-n veci, voia Ta să mă umple de plin pentru Tine, amin. Voia Ta, Doamne-n veci, voia Ta să mă umple de plin pentru Tine, amin. Căci voia Ta e tot ce-i bun, și azi și mâine și în veac.
acest pământ. Voința ta și pașii tăi. Voia ta, Doamne-n veci, voia ta, să mă umple deplin pentru tine, amin. Voia ta, Doamne-n veci, voia ta, să mă umple deplin pentru tine, amin. Aceasta-i rugăciunea mea, spre tine necurmat-o-n drept. Și-n orice împrejurare grea, să vadă voia ta în pet. Voia ta, Doamne-n veci, voia ta, să mă umple deplin pentru tine, amin. Voia ta, Doamne-n veci, voia ta, să mă umple deplin pentru tine, amin. Domnul să fie binecuvântat. Amin. Pace vouă, pace la toți care veți privi acest video și care veți fi cu noi la acest program pe care am vrea să fie o încurajare pentru fiecare din noi. Domnul să ne binecuvânteze pe fiecare. S-a cântat această cântare care spune despre voia lui Dumnezeu în viața noastră și este atât de important ca voia lui Dumnezeu să fie în fiecare familie, să fie în fiecare casă. Suntem într-o vreme de tulburare, într-o vreme de criză, să zic așa, unde oamenii sunt înspăimântați, unde oamenii sunt tulburați, unde oamenii sunt într-o tulburare, se gândesc oare ce va fi mai departe, cum vor decurge vremurile. Dar aș vrea să vă spun, dragi frați și surori, dragi prieteni ai casei lui Dumnezeu, că în vremea aceasta, chiar dacă nu ne adunăm împreună, dar noi totuși facem și trebuie să facem voia lui Dumnezeu în fiecare zi, în familiile noastre, în casele noastre, în viața noastră de zi cu zi cu oamenii, noi trebuie să trăim în voia lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne! Aș vrea să am un cuvânt de încurajare pentru fiecare dintre noi. Ce ar trebui să facem într-o vreme ca aceasta, când toată lumea este înspăimântată de acest coronavirus și când oamenii mor cu grămadă și când toți împărații pământului sunt tulburați? Este o zguduire pe întreg pământul, când oamenii aleargă încoace și încolo. Fiecare caută să-și scape viața. Fiecare caută să aibă un adăpost oarecare, să fie undeva la un adăpost. Aș vrea ca în această zi să privim la Cuvântul lui Dumnezeu. El are niște încurajări pentru noi. Aș vrea să citesc Psalmul 46, care este o mare încurajare pentru fiecare din noi într-o vreme pe care o trăim astăzi. Este foarte important să privim la Cuvântul lui Dumnezeu în vremea aceasta. Spune aici în Psalmul 46, Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoie. De aceea nu ne temem, chiar dacă s-ar zgudui pământul și s-ar clătina munții în inima mărilor, chiar dacă ar urla și ar spumica valurile mării și s-ar ridica până acolo, de să se cutremure munții. Este un râu ale cărui izvoare înveselesc cetatea lui Dumnezeu, sfântul locaș al locuințelor celui prea înalt. Dumnezeu este în mijlocul ei, ea nu se clatină. Dumnezeu o ajută în revărsatul zorilor. Neamurile se frământă, împărățiile se clatină. Dar glasul lui răsună și pământul se topește de groază. Domnul oștilor este cu noi. Dumnezeul lui Iacov este un turn de scăpare pentru noi.
veniți și priviți lucrările Domnului, pustirile pe care le-a făcut El pe pământ. El a pus capăt războaielor până la marginea pământului. El a sfârmat arcul și a rupt sulița, a ars cu foc carele de război. Opriți-vă și să știți că eu sunt Dumnezeu. Eu stăpânesc peste neamuri, eu stăpânesc pe pământ. Domnul oștirilor este cu noi. Dumnezeul lui Iacov este un turn de scăpare pentru noi. Amin. Amin. Este cuvântul lui Dumnezeu de încurajare pentru fiecare dintre noi într-o vreme ca aceasta. Ce-i de făcut când toată lumea în jur se tulbură, când toată lumea în jur umblă speriați, când toți în jur caută un adăpost și fiecare se teme unul de altul. Oamenii au devenit speriați, stresați. Nu ies la întâlniri, chiar lucrez cu oamenii și foarte mult oamenii fug de apropiere unii cu alții. Fug să stea de vorbă. Și în vremea aceasta, ce e de făcut? Când totul este într-o învălmășală și nu știi ce să crezi, cuvântul lui Dumnezeu spune. Pentru vremea aceasta, Dumnezeu este adăpostul tău. Pentru vremea aceasta, Dumnezeu este sprijinul tău. Pentru vremea aceasta, Dumnezeu este ajutorul tău, care nu lipsește niciodată nevoie. El nu lipsește niciodată, și când este coronavirus, și când este bine, și când este pace, Dumnezeu este lângă tine. Dragul meu, caută să te ascunzi sub adăpostul lui Dumnezeu. Caută să te ascunzi sub sprijinul Lui. Caută să fugi sub ajutorul Lui. Pentru că de altfel nu vei scăpa. De altfel, dacă nu vii la Dumnezeu, nu vei scăpa de ceea ce se întâmplă în lumea aceasta. Și pentru că Dumnezeu este adăpost și sprijin și ajutor, de aceea nu ne temem, de aceea eu nu mă tem și tu n-ar trebui să te temi dacă ai venit la Dumnezeu, dacă l-ai pe Dumnezeu în viața ta. Spune aici în versetul 2 și 3, chiar dacă s-ar zgudui pământul și s-ar clătina munții în inima mărilor, chiar dacă ar urla și ar spumega valurile mării și s-ar ridica până acolo de să se cutremure munții. Aceste două versete vorbesc despre un lucru foarte, foarte grozav și greu și care îți tremură picioarele când să-l vezi, să fii acolo la așa o împrejurare. Chiar dacă omul lui Dumnezeu nu se teme. Omul lui Dumnezeu nu are frică, pentru că Dumnezeu este în viața lui. Chiar dacă oamenii în jur se îmbolnăvesc, chiar dacă poate și tu treci printr-o încercare grea și poate ai fost prins de acest virus, dacă l-ai pe Dumnezeu, te vei întâlni cu El și te vei bucura în veșnicie. De aceea nu te teme. Nu te teme de boală, nu te teme de cei ce ucide trupul, boala care poate să-ți ia viața, ci teme-te de Dumnezeu, care are toate în mâinile Lui și El poruncește și El face toate lucrurile ca să aibă viață. De aceea încrede-te în El într-o vreme ca aceasta. Dumnezeu spune mai departe că este un râu ale cărui izvoare înveselesc cetatea lui Dumnezeu. În vremuri grele, în vremuri de tulburare, copiii lui Dumnezeu se bucură în Dumnezeu. Ei au o scăpare la Dumnezeu. Ei au o bucurie în Dumnezeu. Ei trăiesc momente cu Dumnezeul lor. Așa spune cuvântul aici. Dumnezeu este în mijlocul ei. Ea nu se clatină. Dumnezeu o ajută în revărsatul zorilor. Când Dumnezeu este în casa ta, când Dumnezeu este în familia ta, tu n-ar trebui să te clatini. N-ar trebui să te temi, n-ar trebui să te sperii. Lasă-L pe Dumnezeu să conducă viața ta, familia ta și tot restul vieții tale. Încredințează-ți soarta ta în vremea aceasta în mâinile lui Dumnezeu. Versetul 6 spune că neamurile se frământă. Lumea aceasta este într-o tulburare, într-o frământare. Împărățiile se clatină. Chiar ceea ce vedem la noutăți astăzi, că toți sunt într-o învălmășală. Toți sunt speriați. Oamenii din conducere pun legi cât mai grele ca să oprească cumva boala aceasta și ea tot crește în fiecare zi. În fiecare zi tot se ridică mai sus și mai sus. Ei sunt într-o tulburare, într-o frământare, dar glasul lui Dumnezeu răsună și pământul se topește, spune aici, de groază.
Oamenii tremură înaintea lui Dumnezeu. Oamenii nu știu ce să facă înaintea Dumnezeului nostru puternic. De aceea, haideți să venim sub adăpostul celui atotputernic. Haideți să stăm sub ocrotirea celui mai minunat, celui mai mare, celui prea înalt, care ne dorește și ne așteaptă. Spune aici că Domnul oștirilor este cu noi. Dumnezeul lui Iacov este un turn de scăpare pentru noi. Dacă Domnul este cu tine, de ce să te temi? Dacă Dumnezeu este cu tine, n-ai de ce să te temi. Chiar dacă va trebui să mor, tu mergi la El, te vei întâlni cu El, te vei bucura cu El o veșnicie și n-ai de ce să-ți fie frică. Încrede-te în Domnul, teme-te de El, caută să faci voia Lui, caută să trăiești cu Dumnezeul tău în fiecare zi. Versetul 8 spune că veniți și priviți lucrările Domnului și pustiile pe care le-a făcut El pe pământ. Dumnezeu îngăduie multe lucruri pe pământ și Dumnezeu a îngăduit valul acesta de boală ca oamenii să se trezească din alergările lor, ca oamenii să se oprească o vreme și să se gândească cu adevărat cine este stăpân, cu adevărat cine este Dumnezeu. Și Dumnezeu în vremea aceasta ne arată că El controlează toate lucrurile, că El oprește, El deschide, El închide și nimeni nu poate să zică ceva. Nimeni nu poate ca să spună de ce faci ce faci, pentru că El este Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui. Spune cuvântul aici, El a pus capăt războaielor până la marginea pământului și tot Dumnezeu va pune capăt acestui virus și El se va termina. Dar este important pentru noi, credincioșii lui Dumnezeu, pentru noi copiii lui Dumnezeu, cum trecem prin valul acesta. Pentru că și valul acesta de boală este un test pentru fiecare din noi. Să ne vedem cine suntem noi. Să vedem ce facem noi fără întâlnire de adunare. Să vedem dacă și acasă avem timp de rugăciune, avem timp de citirea Bibliei. Dumnezeu vrea ca în vremurile acestea noi să rezidim altarele în casele noastre. Să citim Biblia, să stăm mai mult de vorbă cu El. El ne-a dat o vreme în care să ne verificăm viața noastră spirituală, în care să ne verificăm traiul nostru cu Dumnezeu în fiecare zi. Este foarte important cum trăim aceste momente. Dumnezeu să ne ajute la fiecare. Cuvântul lui Dumnezeu spune mai departe, în versetul 10, opriți-vă și să știți că eu sunt Dumnezeu. Dumnezeu ne cere într-o vreme ca aceasta o oprire. El a oprit toată lumea de pe întreg pământul prin acest virus să se gândească. El a oprit pe toți la casele lor, care și încotro. Dumnezeu ne-a oprit să ne facem o verificare, să ne gândim la noi și la relația noastră cu Dumnezeul nostru. Cine suntem noi și ce facem noi? Și dacă unul dintre noi ar fi prins de acest virus, dacă ar fi bolnav de această boală și ai muri, unde te duci, dragul meu? Unde te duci? Ești gata să te întâlnești cu Dumnezeu? Este foarte important. De aceea să fim gata la orice, să nu ne temem. Chiar dacă trăim sau murim, noi suntem ai Domnului și Dumnezeu să fie lăudat. Versetul 7 și versetul 11 de 2 ori este repetat, este același verset, cuvânt cu cuvânt, și spune că Domnul oștirilor este cu noi. Dumnezeul lui Iacov este un turn de scăpare pentru noi. El este cu noi în vremea aceasta. Și am vrea să vă invit pe fiecare, unde sunteți, la casele voastre, care priviți acest video, vă chem la o rugăciune. În vremea aceasta de tulburare, să cerem lui Dumnezeu protecția Lui peste casele noastre. Să cerem lui Dumnezeu ocrotirea Lui peste viața noastră. Și noi să venim sub adăpostul Lui. Să venim sub sprijinul Lui și sub ajutorul Lui în vremea aceasta de boală, de strâmtorare, de greutate, în care oamenii nu știu ce să facă și nu pot să rezolve ei singuri lucrurile acestea, ci toate sunt în mâna lui Dumnezeu. Haideți să venim înaintea lui Dumnezeu cu smerenie și să cerem ca Dumnezeu să se îndure de noi. Doamne, venim înaintea Ta într-o vreme ca aceasta și cerem îndurarea Ta, Doamne. Numele Lui Iisus Hristos chemăm peste familiile noastre, peste copilașii noștri, peste casele noastre, Doamne. Cerem îndurarea Ta într-o vreme ca aceasta, când toți sunt într-o învălmășală, când
oamenii se tem și strâng de umere și nu știu ce să facă. Noi venim la adăpostul Tău, noi venim la ajutorul Tău, la sprijinul Tău, Doamne, și vrem să rămânem în toată vremea sub ocrotirea Ta, sub sprijinul Tău, Doamne. Vrem ca numele Tău să fie peste casele noastre. Vreau, Doamne, ca să binecuvântezi fiecare familie, să binecuvântezi fiecare casă. Și dacă vreun copil de-al Tău este încercat prin această boală, mă rog în numele Lui Iisus Hristos să-i faci bine, Doamne. Mă rog în numele Lui Iisus Hristos să-i dai vindecare. Ocrotește copiii Tăi, binecuvintează-i de pretutindeni, Doamne. În numele Lui Iisus Hristos ne-am rugat și ne încredem în Tine, că ești Dumnezeul nostru, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt în veci. Amin. Domnul Iisus Hristos le spune ucenicilor săi că în lumea aceasta veți avea multe necazuri, oamenii vă vor prigoni, vor spune tot felul de lucruri rele și neadevărate. Urma ca Domnul să meargă la cer și să le spune că ei vor trece prin multe necazuri. Dar versetul 33 din Ioan, capitolul 16, Domnul spune așa: v-am spus aceste lucruri pentru ca să aveți pace în mine. În lume veți avea multe necazuri, dar îndrăzniți, eu am biruit lumea. Vreau astăzi să spun că Domnul Iisus Hristos a biruit lumea și păcatul și El poate să-ți dea pace și bucurie. Cântarea pe care dorim să o cântăm spune: din slava cerului sublim te-ai coborât la noi, Iisus. Iisus ne-a dus viață veșnică și este gata să ți-o dăruiască ție. Primește-L din toată inima ta. Amin. Slava cerului sublim, te-ai coborât la noi, Iisuse. Ai vrut cu drag să te iubim, dar n-am știut să te primim, și aceasta sufletul străbuse. Ai vrut cu drag să te iubim, dar n-am știut să te primim, și aceasta sufletul străbuse. Ți-am scris o sânda în sobor, și-a noastre bice te bătură, iar tu de mila tuturor răbdai asura bicelor, căci ne-ai iubit fără măsură. Iar tu de mila tuturor răbdai asura bicelor, căci ne-ai iubit fără măsură. Ți-am pus cununa cea de zbir, și apoi cu crucea din cetate te-am dus să mor pe ea străpus, iar tu nimica n-ai răspuns, murind cu mâini nevinovate. Te-am
iertarea ta să o primim, ca zorii vieții să întâlnim, în haine albe de lumină. Iertarea ta